Grigore Vieru s-a născut pe 14 februarie 1935 în satul Pererita, județul Hotin, în familia de plugari români a lui Pavel și Eudochia Vieru. În anul 1957 debutează editorial cu o plachetă de versuri pentru copii, Alarma, apreciată de critica literară. În 1958 a absolvit Institutul Pedagogic Ioan Creangă din Chișinău, Facultatea Filologie și Istorie. Se angajează ca redactor la redacția numită Revista pentru Copii, Stânteie Leninistă și ziarul Tânărul Leninist. A fost un oaspete des al Căsuței Poeziei din satul Cociulia, raionul Cantemir. Tot aici scrie celebra carte pentru preșcolari, Albinuța. La 8 iunie 1960 se căsătorește cu Raisa Nacu, profesoară de limbă română și latină. Anul 1968 aduce o cutitură în desenul poetului, consemnată de volumul de versuri lirice Numele Tău. Cartea este apreciată de critica literară, drept cea mai originală apariție poetică. În 1973, Grigore Vieru trece Prutul în cadrul unei delegații de scriitori sovietici. Se întoarce la Chișinău cu un sac de cărți. Mai târziu, poetul face următoarea mărturisire. Dacă visul unora a fost este să ajungă în cosmos, eu viața întreagă am visat să trec Prutul. În 1988 îi se acordă cea mai prestigioasă distincție internațională în domeniul literaturii pentru copii, diploma de onoare Anderson. Poeziile sale au fost despre iubire, mamă, patrie, limba noastră, copii și casă părintească. Mama a fost cea mai iubită femeie din viața lui, despre care mereu a ținut să scrie și să vorbească, iar ultimul său interviu a fost tot despre ea. Măicuța era o țeanăcă fără carte, femeie simplă, însă cu frică de Dumnezeu. Și de Paște, eram mic, dar mi-amintesc bine, de Paște cocea pască și vopsea ou roșu, de ascuns. De ascuns? Da. Dumnezeu era cel mai mare dușman al puterii să veți în acei ani, prin anii 50, vă dați seama. Și trebuiau sfințite și pasca și ouăle, dar unde se sfințește? Și a mesul nopții, noaptea învierii, acel zvon de aur din Iorcan, a clopotului bisericii din Iorcan, se revărsa în țara noastră. Și măicuța sfința pasca în acel zvon de aur al clopotului bisericesc din Iorcan. Și dimineața, eu și cu suroara mea, care eram mai mărișoară ca mine, mâncam pască sfințită și ouă roșii. Casa părintească, pentru Grigore Vieru, a însemnat la fel de mult ca și patria. Ultima poezie recitată de poet a fost în orașul Cahul, Legământ, de Mihai Eminescu. Legământ lui Mihai Eminescu. Știu, cândva la mez de noapte, ori la răsărit de soare, stinge-mi ochii mie, tot deasupra cărții sale. Am să ajung atunci foarte la mijlocul ei aproape, ci să nu închideți cartea ca perecele în pleoape, să o lăsați așa, deschisă, ca băiatul meu ori fata să citească mai departe ce n-a reușit nici tata. Iar de n-au să auză dânsii al străvechii slove buciumi, așezați-vă ca pernă cu toți codrii ei în zbuciu. Moartea nu a avut același rol în viața sa ca și a omului comun, iar prin poezie, Nu am moartea cu tine nimic, Grigore Vieru își expune toate sentimentele față de ea. Nu am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc.
cum te blestemă unii, vreau să zic la fel, cum lumina părăsc. Dar ce ai face tu și cum ar fi de a avea mamă și ar muri? Ce ai face tu și cum ar fi de a avea copii și ar muri? Nu am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc. Vei fi mare tu, eu voi fi mic, dar numai din propria viață trăiesc. Nu frică, nu teamă, milă de tine mii, că n-ai avut niciodată mamă, că n-ai avut niciodată copii. Prin anii 80 eram cu Vieru în satul Lăpușna. După întâlnirea de la școală, când ne pregăteam de ducă și numai ce văd, că un om alerga spre noi. Ehehei, măi Grigore, tu ești. Era un consătean de la Pererita, mutat la Lăpușna. Melniuc îmi pare că îi spunea. Ba mai mult chiar, am umblat cu Vieru într-o clasă, când erau mici. Bucuros, mi-a luat în ospeție și îl tot bătea pe Grigore pe umăr. Îți aduce aminte, tu mi-ai scos pinul acela din picior. Tare mă durea, bre, și tu l-ai scos. Apoi vesel trecea la alții și iar se întorcea la spin. Fierul clipea din ochi. Au trecut de atunci 40 de ani, dar nu vrea să-l dezamăcească și dădea în cap. Chipurile ține minte. Se vede că așa a fost. Mă gândeam, dar eu știam mai mult decât omul acela simpatic. Vieru a scos pinul nu numai din piciorul lui, ci din sufletul a sutelor de mii de copii basarabeni, ba mai mult chiar, din sufletul neamului nostru. Am pierdut un poet pe pământ, dar am câștigat un înger în ceruri. Se întunecă pământul și le grimează cerul, se îndoliază frații și mamei îi e rău, trec lumânări aprinse spre rai, la Chișinău, bat clopotele în țară, la moartea lui Vieru. Se află în morminte o Românie întreagă și am rămas deasupra, nevrednici, noi cei vii, și ne-e dat blestemul să nu-i putem găsi decât în niște lacrimi care de ei ne leagă. S-a întunecat pământul și lăcrimează cerul. Românii plâng plecarea poetului divin și semne dinspre case și din morminte vin. Acum, spre Eminescu, a și pornit Vieru. Nefericită vremea noroaielor majore, din nou se așează vamă și graniță între frați, așa că pentru drumul pe care ai să-l străbați, îți murmurăm adio și iartă-ne. Vom păstra mereu în sufletele noastre. Vei fi mereu părintele care ne-a învățat ce înseamnă să prețuiești cu adevărat mamă și care ne-a iubit ca pe copiii săi. Parcă ieri era un suflet nevinovat. Astăzi îngerii din cerul mine l-au luat. Cu greu l-am petrecut pe drumul de apoi. Cu multă durere ne-am despărțit de el, dar vorbă poetului. Nimeni nu va moșteni pământul. Fiecare este dator cu o moarte. Grigore Vieru nu a murit, ci a trecut în neutare.